A sosit în sfârșit și toamna. Vedem acest lucru în calendar și simțim că vremea de afară s-a răcit în ultimele zile. Cu toate acestea, drumețiile montane se mai pot face, iar turiștii care și-au programat sfârșitul de săptămână la una din cabanele din Munții Făgăraș se pot bucura în continuare de frumusețea peisajului montan. Vremea va ține cu ei, doar dimineața și seara vor trebui să se îmbrace mai gros, pentru că temperaturile vor fi destul de scăzute. Totuși, ei nu trebuie să uite nici de pelerine și umbrele și asta pentru că este posibil să și plouă duminică. Trebuie să aștepte în primul rând la orice a vremii în zona montană, mai ales dimineața și seara. Și vremea se pare că e bună. Sâmbătă, duminică după masă s-ar putea să plouă în zona Munților Făgăraș, dar o să fie vânt puternic. Trebuie să se echipeze pentru o climă așa mai aspră. În rest nu sunt probleme, nu-i zăpadă, nu au de ce, de frig nu trebuie să se echipeze. Zăpada s-a topit toată, da. Asta două zile numai și s-a topit. Să aibă îmbrăcăminte mai groase ca pentru toamnă, că dimineața și seara e răcoare ca lume. Salvamontiștii ne asigură că și în acest weekend ne vom putea bucura de priveliștea pe care Transfăgărășanul o oferă turiștilor. Chiar dacă 1 octombrie era data limită până la care turiștii mai puteau urca cu mașinile până la Bâlea Lac, se pare că vremea bună de afară a făcut ca traseul să mai rămână deschis și în următoarele zile. Încă se circulă, deci oficial n-ar mai trebui să... Dar până nu îngheață, încă se circulă. Da, trebuia la întâi să închidă, dar vremea este bună. Nici în perioada cât a fost zăpadă nu s-a închis, că au curățat-o imediat în ziua aia și nu mai e problemă. Iar dacă acest sfârșit de săptămână va fi unul frumos pentru turiști, de săptămâna viitoare vremea se va schimba radical. Încă din primele zile, frigul va cuprinde întreaga țară, iar temperaturile vor scădea cu circa 10 grade.